În frigul mușcător, pilotul era calm. Trăgea ușor de manșă, să urce cât mai sus. La 7450 de metri s-a întors spre mine cu ochii mari și figura congestionată. Îmi făcuse semn că am ajuns, dar și că îi se terminase oxigenul. Nenorocitul! Încercase să facă un act eroic de a zbura până la limita rezistenței plămânilor lui, cu toate că știuse că îi se va termina oxigenul, pentru că data trecută fusese beat și greșise direcția. L-am văzut căscând gura mare înecându-se. În secunda următoare a leșinat. Ce-o fi, o fi. Ca prin minune, avionul încă nu începuse să coboare. M-am târât spre marginea avionului. Vântul urla surzitor în cabina deschisă. M-am ridicat în picioare, sprijinindu-mă cu o mână de margine. Inima îmi bubuia. Acum sau niciodată, îmi spuneam. Am privit o secundă în jos și am sărit. Of, nu e nicăieri. A murit. Dumnezeu să-l ierte. În acea zi, cerul era limpede, de un albastru palid. Aerul răcoros îmi umplea plămânii. Eram îmbrăcată cu costumele grele și purtam 2 rânduri de haine groase pe dedesubt. Mi-am fixat casca pe cap și am verificat încă o dată curelele parașutei. Aveam o mască de oxigen, cele 2 parașute și un barograf prins la centură. Lângă mine stătea locotenentul Norman Boshart, pilotul american care s-a oferit să zboare cu mine până la înălțimea țintă. În preajmă se aflau și câțiva oficiali ai aeroclubului local și câțiva jurnaliști dornici de senzațional. Ne-au strâns mâna. Cineva m-a bătut pe umăr încurajator. Good luck, Miss Breescu. Le-am răspuns într-o engleză stâlcită. Mulțumesc, thank you. Ne vedem după ce cobor. Boshart și cu mine ne-am urcat în aparat, un biplan puternic. Dar după o oră ne-am întors precum plecaserăm. Avionul nu putuse să urce mai sus de 6000 de metri, așa că pilotul a decis să-i adauge un turbocompresor. O săptămână mai târziu, povestea s-a repetat. Nu urcă mai mult de 6500 de metri, spunea el. Trebuie alt avion! Bine, să căutăm, mă gândeam, cu toate că știam că ce lipsea nu era un avion capabil, ci bunăvoința americanilor. Exista o mulțime de avioane care puteau să urce mai sus de 8000 de metri. Își puseseră în gând să mă întârzie cât de mult posibil în speranța că mă voi răzgândi. Ziarele americane erau pline de articole cu titlul Smaranda Breescu a eșuat, recordul a rămas al nostru. A mai trecut o lună de cercetări și de rugăminți, până când un cetățean a hotărât să-mi închirieze un avion Cessland, special construit pentru mari înălțimi. Și iarăși s-au adunat pe aerodrom reporterii, fotografii și comisia oficială. De acum nici emoțiile nu mai erau ce fuseseră, căci nu știam dacă voi reuși într-adevăr să sar. Și avusesem dreptate. Zburaserăm până la 6800 de metri și apoi ne-am întors. S-a terminat oxigenul, a fost declarația pilotului. Nu-i nimic, am spus hotărât. Vom reîncepe. Zis și făcut. Am umplut cu mâna mea buteliile de oxigen, dar nu am putut să le duc la avion. Așadar, sabotorii americani s-au asigurat că nu-mi va ajunge. Am repetat încercarea. De data asta, zburasem aproape până la altitudinea țintă, când privind în jos spre pământ, am realizat ceva șocant. Eram deasupra unui lanț muntos. L-am strigat pe pilot furioasă. Când s-a întors spre mine zâmbind, mi-am dat seama că mirosea a alcool. Cu prohibiția în toi, nimeni nu avea voie să bea. Iar pilotului meu i s-a părut tentant să profite de zborul lung. Și a băut cât a putut de mult până s-a îmbătat. Cel mai bun whisky din lume. Mai bun decât oxigenul. Vrei? M-a întrebat. Nu-mi venea să cred. În beția lui zburase deasupra munților. Vedeam Sierra Nevada de sus. Nu puteam să sar acolo. Aș fi murit garantat. Când și-a dat seama unde eram, a întors avionul. Pe deasupra se terminase din nou oxigenul. Ne-am îndreptat către aerodrom, iar când am aterizat, cu inocență în ochi, mi-a jurat că data viitoare vom reuși. Nu! Nu va mai fi o data viitoare!
i-am spus nervoasă. Nu mai am bani! M-am întors devastată în camera de hotel și am refuzat să mai vorbesc. Inima mi era împietrită de supărare. Deja mă vedeam întorcându-mă acasă jenată, după atâta timp petrecut în America, degeaba. Dar, pe când părea că nu mai exista nicio speranță, am mai primit o ultimă șansă. Românii inimoși din America au mai făcut o chetă de $100, care ajungeau pentru încă un zbor, combustibil și oxigen. Am luat-o de la capăt pentru ultima oară. Ioan Petrescu, președintele Comunității Românilor din America, a fost de acord să mă ajute să ducem personal butelile de oxigen la avion, iar apoi să le supraveghem până în clipa decolării. La 19 mai 1932 am repetat procedurile, dar de data asta eram cu ochii pe butelii. Reporterii mă întrebau, voi sări din nou? Dar dacă se întâmplă iarăși ceva? Le-am răspuns, dacă se mai întâmplă ceva, nu mai vin la aterizare. Mă arunc de sus fără parașută. În următoarele secunde, reporterul suna la redacție comunicând. Avem ediție specială. Miss Brăescu bate recordul ori se sinucide. Am tăcut. Am urcat din nou în avion, ajutată de 3 bărbați voinici, și am decolat. În urcare stăteam cu ochii pe altimetru, numărând 6.000, 6.500, 6.800, 7.000, 7.100. Pentru Dumnezeu, unde vrei să ajungi? În rai? M-a întrebat pilotul. Adrenalina creștea. De acum, orice s-ar întâmpla, o să sar, îmi spuneam. Oricum ar fi, recordul este bătut. Pluteam deasupra câmpiei Sacramento. Cabina deschisă era inundată de un frig mușcător. Pilotul era calm. Trăgea ușor de manșă, să urce cât mai sus. La 7450 de metri, Norman Boshart s-a întors spre mine cu ochii mari și figura congestionată. Îmi făcuse semn că am ajuns, dar și că îi se terminase oxigenul. Nenorocitul încercase să facă un act eroic de a zbura până la limita rezistenței plămânilor lui, cu toate că știuse că îi se va termina oxigenul pentru că într-una din încercările noastre anterioare fusese beat și greșise direcția, provocându-mi încă un eșec. L-am văzut căscând, gura mare, înecându-se. În secunda următoare, a leșinat. După o clipă de panică, mi-am dat seama că trebuie să gândesc rapid. Am decis să nu mai aștept. Ce-o fi, o fi. Ca prin minune, avionul încă nu începuse să coboare. Aceasta era șansa mea. Mi-am desprins centurile de siguranță și m-am târât spre marginea avionului. Vântul urla asurzitor în cabina deschisă, iar aerul era atât de subțire încât fiecare respirație prin mască era un efort. Îmi ieșeau aburi pe gură. M-am ridicat în picioare, sprijinindu-mă cu o mână de margine. Inima îmi bubuia. Acum sau niciodată, îmi spuneam. Am luat o ultimă gură mare de oxigen. Mi-am dat masca jos și am sărit. Corpul mi s-a rotit haotic preț de câteva secunde. Țineam strâns brațele pe lângă mine, încercând să mă stabilizez. Inima mi s-a urcat în gât. Cădeam cu o viteză de 3000 de picioare pe minut. Simțeam aerul rarefiat și nu puteam să respir. Nu aș fi putut să port și aparat de respirat, pentru că echipamentul și parașutele mă făceau deja să fiu prea grea. Dar aș fi dat orice să fi avut atunci oxigen. Am simțit o frică de moarte cumplită. Toată viața mi s-a derulat în fața ochilor. Mintea-mi țipa, deschide parașuta, deschide-o! După nici 50 de metri am tras maneta fără să mai aștept. Șocul a fost groaznic. Așteptam să leșin. Știam că asta urmează. Mi s-a întâmplat de multe ori. Și tocmai pe când am renunțat să mă mai lupt cu propriul corp, am început să mă simt puțin mai bine. Apoi am realizat, nu auzeam avionul în jur. Nenorocitul a căzut, Dumnezeu să-l ierte, am murmurat, iar apoi mi-am făcut cruce. Coborârea a fost lungă și plină de agonie. Am trecut de la frig extrem la căldură. La fiecare 1000 de metri, temperatura creștea cu 5,6 grade Celsius. La un moment dat, parașuta a început să se învârtă haotic și am amețit. Am fost răsucită ca un titirez și câteva clipe mai târziu am văzut negru în fața ochilor. Iar apoi
am leșinat. Când m-am trezit, am văzut apă. Inima mi-a înghețat de frică. Am deschis a doua parașută, pe cea americană, în speranța că aș putea să mai plutesc puțin. Dar parașuta, în loc să urce, a căzut în jos, ca o zdreanță, trăgându-mă și mai repede spre pământ. Atunci mi-am dat seama că nu prindea sarcină. Asta însemna că nu mai aveam viteză mare. M-am curățat. Dacă nu trec de lac, sunt pierdută. Am spus de data asta cu voce tare. Nu știam să înnot. Apoi am văzut al doilea pericol. Niște cabluri electrice de înaltă tensiune se vedeau tocmai pe traiectoria mea. Dacă mi se agăța parașuta de fire, puteam fi electrocutată sau rămâne spânzurată acolo. Mă apropiam periculos de repede de acele fire. Am tras cu disperare de firele parașutei căzute în gol, am adunat-o și am strâns-o la piept. În ultimele secunde, un curent m-a deviat ușor. Am trecut pe lângă cabluri, cam la 2 metri. Am văzut sub mine un lan de secară și în câteva secunde m-am prăbușit tocmai acolo. Lovitura la aterizare a fost destul de dură. Corpul meu era slăbit după coborârea lungă și lipsa de oxigen. Am încercat să mă ridic, dar picioarele nu mă ascultau. Îmi simțeam capul greu și totul se învârtea cu mine. Stomacul mi era întors pe dos de greață. Am reușit doar să mă așez pe o parte și să-mi desprind casca. Aerul tare al câmpului mi se părea atât de dens încât mă durea pieptul. Cred că am leșinat pentru câteva clipe, nu sunt sigură. Aș fi vrut numai să dorm, dar m-a trezit un glas alarmat. Miss, are you all right?" Se auzise o voce de bărbat. Am simțit apoi 2 mâini puternice cum mă apucă și mă ajută să mă ridic înșezut. Era un fermier. Am aflat mai târziu că s-a apropiat inițial de mine, atingându-mă, dar eu nu mă mișcam. Și-a dat seama că nu eram rănită, chiar dacă nu răspunsesem. "All right," a spus, iar apoi s-a uitat în jur. Abia după câteva momente și-a dat seama că eram femeie. Am clipit des și l-am văzut. M-a întrebat ceva, dar engleza îmi fugise din minte și oricum nu aveam putere să vorbesc. Când m-am dezmeticit, i-am făcut semn să mă ajute să desfac centurile parașutelor. După o oră în care am zăcut în acel lan de secară cu fermierul atent lângă mine, cu vocea tremurând, i-am spus: "All good, am sărit de la 24.000 de picioare. Anunțați aerodromul din Alameda." I-am văzut ochii mărindu-se în timp ce îi vorbisem. Apoi a repetat vorbele mele, șocat. M-a ajutat să mă ridic și m-a dus la automobilul lui, transportându-mă la fermă. Apoi a telefonat la cel mai apropiat aerodrom să transmită mesajul meu. "Alo, am găsit pe câmp o parașutistă. Spune că a sărit de la 24.000 de picioare." "Ok, deci n-a murit," a auzit de la capătul celălalt. "Noi am trimis 2 avioane în căutarea ei. Sosim îndată la fermă." Nici n-ai fi apucat să fumezi o țigară, că întreaga Americă știa deja că reușisem. Bătusem recordul mondial absolut. Nu știu de unde a răsărit cu asemenea viteză o armată de ziariști și fotografi care îmi făceau poze și mă felicitau la grămadă. Un avion a ajuns la fermă aproape imediat. Când am văzut cine îl pilota, nu mi-a venit să cred. Era chiar pilotul care mă dusese până la peste 7.000 de metri. Îmi povestise că i s-au încleștat mâinile pe comenzile avionului și a intrat în picaj până pe la 4.000 de metri. Viteza căderii l-a deșteptat și, panicat, a îndreptat imediat avionul. Când a văzut că nu eram la locul meu, a fost sigur că am fost scuipat afară din carlingă și că am murit. Apoi a aterizat pe aerodromul de la Sacramento în grabă. A anunțat că lipseam și a ordonat să se telefoneze la toate câmpurile din aviație din jur să mă caute. Apoi a cerut să îi se pună combustibil în rezervor. Voia să plece imediat. Cu câteva secunde înainte să plece, a primit vestea. Miss Maranda Brăescu a fost găsită. Pilotul nu a mai așteptat. "La o parte, că dau drumul la motor," a spus el răspicat și ca un vultur s-a repezit la fermă. Apoi, totul a fost ca într-un vis. Colegii aviatori și oficialii de la aerodrom au năvălit să mă vadă. Mi-am scos barograful de la centură și l-am înmânat oficialilor. Era dovada că am atins altitudinea promisă. L-au trimis imediat spre analiză. Știam că am depășit recordul, dar trebuia validat prin cifre oficiale. A doua zi, ziarele din California titrau cu litere mari: "Woman parachutist sets new world altitude record." Telegrame de felicitare au început să sosească de peste tot. Nu puteam să le răspund tuturor pentru că nu aveam bani de timbre, dar nu conta. Eram fericită. Câteva zile mai târziu a venit și confirmarea oficială de la Washington.
Altitudinea atinsă de mine a fost de 7233 de metri. Nou record mondial absolut la saltul cu parașuta. Unele ziare din România aveau să scrie 7400 de metri, exagerând cu entuziasm. Dar cifra exactă nu mai conta. Oricum, recordul precedent fusese spulberat. Nu există cuvinte prin care pot să descriu mândria pe care o simțeam. Pentru România, acest triumf a fost ca o rază de soare într-o perioadă întunecată. Țara se confrunta cu crize și frământări, dar știrea că o româncă a cucerit cerul în America a însuflețit inimile tuturor. Dar bucuria mi-a pălit repede. Când m-am văzut din nou fără bani, mi-a fost tare rușine. Nu mai îndrăzneam să cer nimic din țară și cu toate că mă liniștisem foarte mult după ce am doborât recordul, acum simțeam o tristețe profundă. Ce rău îmi pare că sunt româncă. Și mai rău că nu am avut un accident mortal, că atunci scăpau toți de mine. Nu știu ce să fac, sunt foarte necăjită. Nu pot pleca, n-am niciun ban, scrisesem în jurnalul meu atunci. Mă simțeam o povară, o nebună cu un vis, de care trebuie să aibă toată lumea grijă, căci eu nu mă puteam întreține singură. Și ca de fiecare dată, credința poporului român în mine m-a salvat din nou. Acesta a fost unicul meu noroc în toți acești ani. La București, ziarul Universul a deschis o nouă listă de subscripție. Se gândeau că mi-ar mai prinde bine niște bani ca să am cu ce să mă întorc acasă. Și s-au gândit bine căci nu mai aveam un șfanț. Te-ai umplut de bani, mi se spunea peste tot. Primeam cereri de ajutor de la cunoscuți și necunoscuți, dar eu n-aveam nici bani de timbre. Ce ironie cruntă! Am mai rămas o perioadă în America pentru că fusesem invitată la diverse mitinguri aviatice și evenimente. În august 1932, am fost invitată la un meeting aerian în Canada, la Montreal. Canadienii au fost atât de impresionați de modul în care eu, o femeie firavă, am sfidat moartea, încât m-au primit cu cele mai mari onoruri pe care le-am văzut în viața mea. Niciodată, nici înainte, nici după acel eveniment, nu am mai simțit asemenea emoții și apreciere. Am fost onorată în cel mai înalt grad de zburătorii canadieni. 40 de avioane au întâmpinat avionul cu care mă deplasam, însoțindu-mă apoi în zbor, creând un spectacol fabulos pe cer, pentru mine. Mă considerau o mare personalitate sportivă a lumii. Faima căpătată îmi deschidea multe uși. Venise momentul să-mi îndeplinesc următorul vis, să devin pilot. Cu banii rămași din donațiile publice și cu ceva sprijin de la câțiva prieteni americani, m-am înscris la școala civilă de pilotaj Curtiss Wright de pe aerodromul Roosevelt Field, lângă New York. Acolo, în fiecare zi de toamnă târzie, am luat lecții de zbor pe avioane de turism ușoare. Am plătit o parte din cursurile de zbor cu banii donați din subscripțiile publice, dar nu erau suficienți. Atunci, americanii au găsit o soluție: să fac 12 zboruri demonstrative care să compenseze. Pe 8 octombrie 1932 am dat examenul. Îmi transpiraseră palmele în mănuși când am decolat singură cu examinatorul alături. Însă totul a decurs excelent. Am decolat lin, am executat viraje, coborâri, urcări, chiar și un tur complet de teren. Apoi am aterizat în siguranță. La sol mi s-a înmânat brevetul internațional de pilot pe avioane de turism. Primul lucru după ce mi-am primit cu mândrie insigna de pilot a fost să trimit o telegramă acasă. Sunt pilot cu acte în regulă. Smaranda! În România s-a scris că am dedicat toate reușitele patriei mele. Și așa a fost. Oriunde am fost invitată, la banchete, gale sau interviuri, am purtat cu mândrie costumul popular românesc, ca să arăt lumii de unde vin. Cu fiecare ocazie am spus că nu am zburat niciodată doar pentru mine, ci și pentru neamul meu. După aproape 14 luni petrecute în America, am pornit spre casă pe vasul de linie italian SS Conte di Savoia și am ajuns pe 12 februarie 1933 la Genova, unde m-a întâmpinat o veste neașteptată. Eram invitată la Roma.
Deja faima mi se răspândise, iar mareșalul Italo Balbo în persoană, celebrul ministru al aerului, ținea să mă felicite personal. Pregătise chiar o audiență la papă. Cum aș fi putut refuza o asemenea onoare? Am rămas 3 săptămâni în Italia, învăluită de farmecul peninsulei, iar pe 19 martie 1933 am coborât în portul Constanța. Am fost primită cu bucurie de autorități și localnici, emoționați și mândri. Nu bănuiam însă că întoarcerea mea avea să fie mai aventuroasă decât drumul peste ocean. Drumul de la Constanța la București avea să se dovedească mai anevoios decât cel dintre România și America. Autoritățile plănuiseră să mă primească la București cu festivități și să mă ducă în zbor de la Constanța direct la programul de pe 22 martie, dar vremea s-a schimbat brusc. Ninsoare, viscol, cer închis. După mai multe amânări, s-a decis totuși să zburăm. Capitanul Paul Dumitrescu a venit să mă ia și a pilotat prin furtună, la câțiva metri de sol, printre vârfurile arborilor. Când a înțeles că nu mai putem înainta, a aterizat pe un câmp lângă Cocargeaua Nouă. Am mers apoi 4 kilometri prin viscol până în primul sat, unde un preot ne-a primit în casa lui. Dimineața viscolul nu se oprise, dar o primejdie și mai mare ne aștepta. O haită de lupi flămânzi se apropiase de sat, iar oamenii se baricadaseră în curți, păzindu-și animalele. 6 kilometri de câmpuri acoperite de zăpadă și bântuite de lupi ne despărțeau de gara din Jegălia. Abia către prânz, un țăran curajos a acceptat să ne ducă cu căruța. Am înaintat cu greu printre troiene, el cu pușca pregătită, noi tăcuți cu sufletul strâns. După o veșnicie am ajuns la gară, doar ca să-mi dau seama de o altă problemă la care nu mă gândisem. Nu aveam bani de bilet, plecasem săracă și mă întorceam tot așa. Văzându-mi necazul, oamenii din gara au făcut o chetă și, cu biletul cumpărat din bunătatea lor, am pornit spre București. Obosită, dar recunoscătoare. La sosirea în București, regele Carol al II-lea m-a chemat la Palatul Regal pe 26 martie pentru a-mi înmâna o nouă decorație. Am primit-o cu bucurie, emoție și recunoștință. În zilele următoare am fost invitată la fel de conferințe și evenimente, unde mi s-a cerut să vorbesc despre experiența mea din America. Oamenii mă ovaționau, mă priveau ca pe o femeie ajunsă, dar nu știau că eram mai săracă decât mulți dintre ei. Curând am cerut un post în aviație și pentru prima dată răspunsul a fost favorabil. Am fost încadrată ca maestru principal în forțele aeriene, clasa a 3-a. Visam să devin pilot activ, să fac raiduri lungi, dar nu aveam avionul meu, iar guvernul a refuzat să-mi finanțeze achiziția, deși legea o permitea. Mă întorsesem cu un scop, dar nimic nu se materializa. Auzeam numai că timpurile sunt grele și bugetele mici. Timp de 2 ani nu reușisem să fac nimic. Eram disperată și atât de deziluzionată, încât mă gândeam să mă călugăresc. Era o intenție reală, nu un moft. Tristețea mă cuprinsese atât de tare, încât începusem să cred că drumul meu în aviație se înfundase și că Dumnezeu nu mai avea alte planuri pentru mine. Găsisem un grup de călugărițe carmelite și le cerusem sfatul. Voiam să-mi pregătesc drumul spre viața monahală. Astfel, nimeni nu ar mai fi trebuit să-și bată capul cu mine. Din nou, mă simțeam o povară. Autoritățile române erau indiferente în fața scopului meu, dar Dumnezeu îmi fusese alături de fiecare dată. Aflând de intenția mea, directorul ziarului Universul, ziaristul Stelian Tănase, a scris un articol cu titlul "Lăsați-mă să zbor", în care îi critica pe cei care ar fi putut să mă ajute și nu au făcut-o. Scria: cum am fi putut noi să tăiem aripile acestui supraomenesc avânt? Articolul a făcut valuri și a scos la iveală emoții puternice printre admiratorii mei din societatea românească. Deodată, spre uimirea mea, au apărut oameni binevoitori, dispuși să mă ajute cu bani. Banca Națională mi-a oferit 150.000 de lei, Primăria Capitalei la fel, iar Ministerul de Finanțe nu s-a lăsat mai prejos. Apoi, au răspuns și oameni simpli, care au pus din nou, mână de la mână, strângând niște sume importante.
La sfârșitul lui 1934, aveam jumătate din suma cu care puteam să cumpăr un avion. Mi-am ales un Miles Hawk Major, un monoplan sport britanic modern. Era relativ ieftin și avea o rază de acțiune considerabilă, de circa 900 până la 1000 de kilometri. Perfect pentru ce aveam nevoie. Am cerut însă o modificare după placul meu. O configurație monolog, cu cabină închisă în locul celei standard cu 2 locuri și posturi de pilotaj deschise. S-a încheiat un contract între guvernul român și compania britanică pentru producția și livrarea avionului și se stipula că firma îmi va oferi instructaj pe un aparat de zbor identic între timp. Cu banii strânși am pornit hotărâtă spre Anglia, la atelierele Philips și Powys de pe aerodromul Woodley, lângă Reading. Era decembrie 1934. Miros de ulei, zgomot de motoare, frig tăios. Lumea aviației britanice mă întâmpinase cu răceală. Am început antrenamentele pe avioane ușoare, convinsă că lucrurile vor merge lin, dar mă înșelasem amarnic. La Woodley, fiecare zbor era dublat de priviri neîncrezătoare și comentarii ironice. Instructorii îmi verificau fiecare manevră, de parcă mâinile mele n-ar fi fost la fel de sigure ca ale unui bărbat. Făceam totul cu disciplină, dar tot nu era destul. Au început să spună că sunt dificilă, că nu cooperez. Nu era adevărat, doar refuzam să tac. În cele din urmă, firma a găsit un pretext și a refuzat să-mi livreze avionul, deși contractul era semnat. Toate durerile acelei perioade le-am notat într-un jurnal intim care se păstrează până astăzi. Ascultați și judecați voi, după puterea voastră. Un exemplu de pe 19 mai 1935. Zburase mai bine de o jumătate de oră prin ceață, fără greșeală, dar nu mă lăsau să exersez singură. Am sesizat că trebuia făcută o reparație la avion și l-am lăsat în hangar, dar Powys, unul dintre fondatorii companiei, i-a spus instructorului șef să-l scoată, iar după masă a plecat în zbor cu el. La aterizare l-a pus sondă, adică a făcut o manevră de aterizare deficitară lovind solul cu partea din spate a aeronavei și cu coada în sus. Mie nu-mi dădeau avionul să zbor singură, dar ei îl stricau. I-am spus să nu se bucure, că nu se știe. Oricine poate avea parte de accidente. Și chiar așa a fost. Nu a trecut mult că Laun și fiul lui au avut un groasnic accident de avion care le-a adus sfârșitul. Au murit arși amândoi. Tot ce a mai rămas din avionul cu care făceam antrenamentele a fost scheletul de motor. Probabil avusese o defecțiune. La înmormântarea lui Laun nu am avut voie să particip pe motiv că eram femeie. Și mai țin minte un alt zbor. Avionul trăgea inexplicabil spre stânga, dar când le-am spus, au dat din numeri și mi-au zis că nu sunt un bun pilot. Seara am luat un mecanic și am mers împreună la aparat. Cablurile roții din stânga erau desprinse. Atunci am înțeles că la Woodley piloții trăiau cu impresia că o femeie nu poate să țină direcția. Am încercat să trec peste toate aceste absurdități, dar adevărul este că niciodată nu am reușit prea bine să înțeleg reaua voință a oamenilor. Eram acolo de 8 luni, iar avionul care trebuia să fie al meu încă din aprilie 1935 nu mai venea. Toamna se apropia și încă primeam aceleași scuze. Ba probleme tehnice, ba plăți întârziate din București. Dar eu știam adevărul. Nu aveau de gând să mi-l dea. Nu eram omul care să accepte în tăcere piedici nedrepte. Mă simțeam sechestrată pe acel aerodrom de lângă Londra, locuind la căminul școlii de zbor și pilotând ocazional ce puteam, doar ca să nu-mi ies din mână. Așa că am hotărât. Dacă nu voiau să-mi dea avionul, aveam să mi-l iau singură. Am plănuit evadarea luni de zile, așteptând clipa potrivită. Pe 20 august mi-am pierdut răbdarea. Am inventat o poveste simplă. I-am spus instructorului că vreau să zbor la Croydon să vadă românii de la legație avionul și că iau cu mine câteva bagaje. M-a crezut fără să clipească și mi-a pregătit chiar el caietele de bord. Când s-a făcut târziu, i-am spus că voi pleca dimineața. A doua zi, pe la ora 8, am luat micul dejun ca de obicei, îmbrăcată în costumul de zbor. Apoi m-am îndreptat spre avion, iar mecanicul m-a ajutat să-mi așez parașuta. Aș fi vrut să-i strâng mâna, dar nu puteam și ar fi dat seama ce plănuiesc. Ceața era deasă în dimineața zilei de 21 august, dar am pus avionul în mișcare oricum. Dacă aș fi fost cu instructorul, nu mi-ar fi dat voie să plec. Cu harta lângă mine, o cărticică de rugăciuni și cu compasul, am decolat. Am făcut un tur deasupra aerodromului, apoi am luat direcția Croydon, dar în loc să zbor la Londra, am luat direcția Franței.
După 35 de minute de zbor greu prin ceață, deasupra mării, am ajuns într-un final deasupra Franței și la stânga am văzut un oraș. Când m-am apropiat mai mult, mi-am dat seama că eram la Dieppe, tocmai acolo unde plănuisem să ajung. Ce bucurie am simțit când am văzut aerodromul! Am aterizat cu emoție, dar ușurată că scăpasem din colivie. Fuzelajul avionului meu strălucea vopsit în albastru, iar pe aripi îmi pictasem tricolorul României. Ținusem morțiș, ca toată lumea să știe țara al cărei pilot eram, chiar și în timp ce furam aparatul și survolam Europa. Când am atins pământul, inima îmi bătea nebunește. Eram liberă, iar avionul meu, în sfârșit, îmi aparținea. La Dieppe, vestea s-a răspândit fulgerător. O femeie pilot din România își furase propriul avion. Curioșii s-au adunat la aerodrom, iar presa franceză și britanică a preluat imediat povestea. Unii m-au numit nesăbuită, alții excentrică, dar toți mi-au recunoscut curajul. Din nou numele meu răsuna în toată Europa. Oficialii români au fost nevoiți să-și ceară scuze englezilor, iar francezii mi-au percheziționat avionul, l-au reținut și mi-au dat o amendă de 500 de franci. Am rămas la Paris mai bine de o lună, între telegrame, audiențe și drumuri fără sfârșit, încercând să-mi recuperez aparatul. Am trăit din împrumuturi, într-o cameră modestă, dar nu m-am lăsat. După o lună de rezolvat chestiuni legate de hârțogării, am reușit. Eram din nou liberă să zbor. Pe 6 octombrie 1935 am decolat din Paris, îndreptându-mă spre est. Am decis să iau traseul Nancy-Strasburg. În sfârșit mergeam acasă și urma să aterizez la Arad. Dar când am ajuns deasupra munților Pădurea Neagră, vremea s-a stricat. Am făcut câteva aterizări forțate ca să mă pot orienta. Pe 8 octombrie am ajuns la München și o zi mai târziu la Viena. Abia pe 10 octombrie am intrat în sfârșit în spațiul aerian românesc și am aterizat la Arad. După ce m-am odihnit, în dimineața de 11 octombrie 1935, la ora 10:20 dimineața, am decolat cu direcția Turnu Severin. Apoi am lăsat Orșova în dreapta și m-am îndreptat spre București, fără alte probleme. Când am aterizat la Băneasa, am dus avionul direct la hangar. Cât de mare mi-a fost bucuria când am văzut în sfârșit fețe prietenoase. Trecuseră 10 luni de când plecasem și mă simțisem mai singură ca niciodată. Era o mare ușurare să mă știu întoarsă. Ziarele din România vedeau totul ca pe o mare aventură patriotică, dar pe mine nu mă prea interesau titlurile senzaționale. Nu-mi fusese ușor și dacă aș fi putut să evit toate aceste peripeții, aș fi făcut-o. Ce conta era că mi-am atins scopul în totalitate. În luna martie a anului următor, după ce s-au rezolvat ultimele formalități, avionul meu a fost înscris oficial în Registrul Aeronautic Român. Aurel Vlaicu era acum al meu, cu acte în regulă. Dacă anul 1935 vi s-a părut plin de peripeții, să vedeți cum a fost anul următor. Nu trecuse mai mult de o lună când am decis să mă înham la noi aventuri. Aviatorii români începuseră să zboare pe distanțe mai lungi. Nu m-am lăsat mai prejos. La sfatul lor, am urmat cursuri suplimentare la școala Mircea Cantacuzino de la Băneasa cu locotenentul Gheorghe Gerasim, fost pilot de linie la Air France și membru al unei formații de acrobații numită Dracii Roșii. Am făcut cursul de zbor fără vizibilitate timp de 3 luni, care mă pregătea pentru viitoare zboruri mult mai dificile. Din momentul în care m-am văzut cu diploma în mână, am început să-mi fac alte planuri. Îmi doream să zbor la Roma fără escală, așa că am pus totul la punct și după numai 5 zile am pornit spre Italia. În ziua de 27 aprilie eram pregătită să decolez. Peripețiile au început chiar dinainte de a mă instala în avion. Aveam 2 probleme. Benzina nu ajunsese încă la avion și până am obținut 300 de litri din altă parte, ne-am dat seama că cineva îmi furase ochelarii de zbor, ghetele și mănușile. Nu m-am agitat. Oamenii sunt tot oameni. Am căutat în bagajele pe care mi le pregătisem. Am scos pantofii pe care urma să-i port la recepții și m-am încălțat cu ei. Cine credea că voi sta pe loc din cauza unor ghete, după toate prin câte trecusem, se înșela. Am decolat la ora 11:15 cu direcția Turnu Severin.
La 2500 de metri am intrat în nor groș, așa că am urcat la 3500. Acolo însă, curenții de aer erau atât de puternici, încât abia reușeam să țin avionul pe direcție. Am simțit pentru o clipă teama că mă voi prăbuși, așa că am virat spre nord-vest. Orele s-au scurs greu, fără repere, doar eu și vuietul motorului. Pe la 5 după amiaza, printre nori, am zărit strălucirea Mării Adriatice, apoi țărmul Italiei. Am ales să aterizez acolo, la Rimini. Știam că italienii îmi erau prieteni și că mă vor primi cu brațele deschise. A doua zi a sosit o telegramă de la Roma. Personalul aerodromului era rugat să-mi ofere tot ajutorul necesar pentru a-mi continua zborul. Italienii s-au arătat deschiși și, datorită lor, am reușit să-mi iau zborul din nou, fără provocări. După mai puțin de 2 ore de zbor, eram deasupra Romei. Am petrecut câteva zile pline printre oameni calzi și entuziaști, vizitând orașul și întâlnindu-mă cu studenții români. Erau momente luminoase, în care simțeam din nou bucuria zborului. Apoi, privirea mi s-a întors spre sud. Chiar dacă ajunsesem la Roma, percepusem raidul ca pe un eșec, pentru că îmi dorisem să parcurg întreaga distanță de la București la Roma, fără oprire, în 6 ore. Oprind la Rimini, nu am reușit ce-mi propusesem. Așa că acum îmi trebuia un alt plan, ca să încerc doborârea unui alt record. Tocmai pe când mă frământam astfel, am aflat că vechiul meu amic, Italo Balbo, devenise guvernator al Libiei. Ce idee bună, îmi spusesem. Am să zbor de la Roma la Tripoli în linie dreaptă. Nu mai făcuse nimeni așa ceva cu un avion monomotor ca al meu. Era exact ce-mi trebuia. Italienii mai zburaseră până la Tripoli în linie dreaptă, dar cu avioane cu 2 sau 3 motoare. Am decis să le arăt tuturor că se poate. În ziua când se împlineau 4 ani de la recordul din Statele Unite, am pornit. Singura problemă era, desigur, că nu mai aveam bani de benzină. Când i-am spus asta ambasadorului României, s-a oferit să mă ajute și, zâmbind, mi-a răspuns cu umor: dacă ai avea bani, n-ai mai fi Smaranda Brescu. În timp ce așteptam, am început să fac planul de zbor. Italienii s-au speriat când au auzit că vreau să traversez cei 1100 de kilometri cu un avion monomotor în linie dreaptă. Mergi la moarte sigură! Îmi strigau punându-și mâinile în cap. Spuneau că nici cei mai experimentați piloți nu pot rezista curenților schimbători dinspre Africa și Europa. Ca să mă scape de la o moarte sigură, cum le plăcea să spună, mi-au recomandat să zbor în 3 etape de-a lungul coastei. Nici nu-mi trecea prin cap așa ceva. Am ales să rămân la planul meu. Între timp, ambasadorul îmi făcuse rost de benzină și eram liberă să plec. Pe 19 mai am verificat buletinul meteo până în Sicilia. Se anunțau nori și vânt puternic în față, cam până la 1000 de metri înălțime. Primisem știri și de la Tripoli, unde se anunța o după-amiază furtunoasă. Am decolat oricum, chiar în aceeași zi. Am luat rapid înălțime cu direcția sud, având drapelul României fluturând de o parte a avionului și pe cel al Italiei de cealaltă. Am ajuns pe coasta Siciliei, apoi am survolat insula Lampedusa, iar apoi am intrat în ceață. Zburam deja de 5 ore când am simțit căldura copleșitoare și o sete intensă pe care nu o puteam potoli pentru că apa din sticla mea clocotea. Deodată mi-au distras atenția zguduiturile avionului. Începusem să simt și un miros puternic de benzină. Uitându-mă afară, am observat că benzina mustea la ventilele de aer, când mi-am dat seama că fierbea din cauza căldurii exagerate. Totuși, mirosul și aerul sărat al mării mă amețeau. Am simțit o moleșeală în trup și pe deasupra respiram din ce în ce mai greu. Am coborât la sub 500 de metri ca să-mi revin. Ceața dispăruse, dar marea era din ce în ce mai agitată. Zburam de 6 ore și 5 minute când, aproape leșinată de sete, am zărit coasta Africii. Am ajuns deasupra ei în mai puțin de 5 minute, observând deja castele albe înconjurate de grădini și foarte mult nisip în jur. Nu știam dacă am ajuns unde trebuia. Am aterizat lângă niște arabi. Am oprit, dar nu am coborât din avion. În schimb, am fluturat steagul italian, iar arabii mi-au răspuns cu salutul roman. Apoi s-au apropiat și am aflat că eram cam la 60 de kilometri de Tripoli. Le-am cerut apă, dar ar fi durat prea mult să mi-o aducă. Așa că am decis să nu mai aștept și să-mi iau zborul din nou tocmai când începea furtuna. Am ajuns cu bine la Tripoli, 30 de minute mai târziu pe aerodromul Malaha.
Abia am reușit să aterizez din cauza furtunii care era deja în plină dezlănțuire. Oamenii de pe aerodrom au alergat în calea mea ca să-mi țin avionul, deoarece chiar pe uscat era primejdie să fie dat peste cap de furia vântului. Italienii care mă așteptau, căci mi se anunțase plecarea din Roma, mă priveau cu uimire. Mi s-au pus tot felul de întrebări. Le-am arătat documentele, dar nu le venea să creadă că sunt chiar eu. S-au uitat la mine, la documente și, observând că lipsea ceva, m-au întrebat dacă am autorizație de intrare în colonii. Aparent, era obligatorie chiar și pentru italieni. Desigur că nu aveam. La Roma nu-mi spusese nimeni nimic. Mi-a venit o idee. N-aveți nicio grijă, domnilor. Totul se va aranja când îl voi vedea pe mareșalul Balbo, le-am spus fără să clipesc. Italienii mă priveau mirați. Cum? Dumneata o cunoști pe excelența sa? Eu, nerăbdătoare să beau o gură de apă, am pus capăt discuției. Sigur că da. Am venit să-i fac o vizită. Și, calmă, mi-am scos bagajul din avion și am cerut apă. Italo Balbo a venit imediat să mă întâmpine bucuros. Mai târziu, m-am schimbat în costumul popular pe care îl purtam peste tot pe unde mergeam. La recepție, toată lumea a fost bucuroasă să mă cunoască, însă eu eram descumpănită. Săracă, lipită cum eram, niciodată nu aveam bani de haine elegante. Iar aici se adunaseră prinți, prințese, conți, baroni și baronese, care mai de care cu titluri mai pompoase. Să nu vă închipuiți că era ușor să ieși cu fața curată din acest examen al înaltei societăți, când ești în centrul atenției între oameni cu titluri nobiliare, toți la 4 ace. Am prezentat așadar costumul național ca ținută de protocol. Am simțit o mare mulțumire când am văzut că toți s-au declarat impresionați de hainele mele și că portul popular al țărișoarei de unde veneam era apreciat și de străini. Dar între recepții, dineuri și alte conveniențe sociale, gândul meu era permanent reținut de pregătirea plecării, iar piedica cea mare era alimentarea cu benzina necesară pentru 10 ore de zbor. Am plecat din Tripoli pe 30 mai, trecând pe lângă Malta și Sicilia, dar deodată am auzit un zgomot ciudat de la motor. Știam din experiență că eram în pericol și mă aflam chiar deasupra mării, deci impactul cu apa era doar o chestiune de timp dacă situația se agrava. Speram ca motorul să își revină, dar turația slăbise până la 1000 de ture și pierdeam înălțime. Hotărâtă să fac toate încercările de redresare și să rezist până în ultima clipă, am împins maneta în plin, am tras-o pe cea de altitudine, dar avionul cădea și din ce în ce mai repede. Când m-am văzut la 500 de metri de luciul mării, instinctiv am desfăcut centura, gata să sar, dar apoi m-am răzgândit. Mi-am zis, tot o să mă înnec, atunci de ce să părăsesc avionul? Pentru el am suferit dureri și umiliri, dar tot el mi-a adus mângâierea atâtor satisfacții. El a fost tovarășul meu, el a fost viața mea, destinul meu, să fie atunci tot el mormântul meu. Acum așteptam impactul, resemnată. Și deodată, în mod miraculos, motorul și-a revenit în ultimul moment. Simțind șansa, am schimbat imediat cursul spre nord, în căutarea uscatului pe coasta italiană și am aterizat lângă Taranto, unde am găsit mecanici din aviația militară italiană. Din fericire m-au ajutat rapid. Problema fusese că intrase nisip fin de deșert la motor. L-au curățat, le-am mulțumit și mi-am luat zborul din nou. A doua zi eram la Brindisi, de unde trebuia să traversez Marea Adriatică. Nu cred că mai este o surpriză pentru cineva până acum că nu mai aveam benzină și nici bani. Ambasadorul României la Roma și italienii m-au ajutat din nou. Cu ocazia asta au încercat din nou să mă convingă să nu zbor în linie dreaptă, ci să iau ruta Brindisi-Salonic-București. Nici nu i-am auzit prea bine. Am zburat așa cum am decis inițial. Știam că mă așteaptă curenți puternici deasupra Balcanilor și că o să le fac față. Pe 1 iunie mi-am luat zborul spre Albania. M-am îndreptat spre Dunăre și apoi spre Sofia. O furtună amenința din față și n-aveam nicio șansă să o străbat, așa că am aterizat în Bulgaria. Ambasadorul Vasile Stoica a venit într-un suflet la aerodrom, cu brațele pline de flori, rugându-mă să-i fiu oaspete la ambasadă. Dar eram epuizată și tot ce-mi doream era să ajung acasă. Spre seara am decolat din nou. Deasupra Oltului ploaia s-a întărit,
iar când am ajuns în zona Teleormanului, grindina lovea avionul cu furie. Am înțeles că nu mai pot continua. Am coborât de urgență lângă Alexandria și am așteptat ca furtuna să se potolească. Când norii s-au risipit, am zburat mai departe spre București. La sosire, mii de oameni m-au întâmpinat cu aplauze și flori. Țara mă primea ca pe o eroină. În lunile care au urmat, ziarele au scris pe larg despre zborurile mele. Le priveam și abia mă recunoșteam. Fata timidă care visase cândva să zboare, dispăruse. În locul ei rămăsese o femeie senină, sigură pe ea, o aviatoare care cucerise cerul și inimile oamenilor. În 1937 aveam 40 de ani, iar oboseala începea să-și facă simțită prezența. Fuseseră anii mei de glorie, dar și de luptă, cu aceleași bariere și aceleași reticențe. Înțelesesem că nu voi mai doborî recorduri, însă în mine prindea rădăcină o altă ambiție. Simțeam că pot și trebuie să zbor și mai departe. Visam la zboruri intercontinentale, dar pentru asta aveam nevoie de un avion nou, mai puternic și cu autonomie mare. Cu inima strânsă mi-am vândut avionul Aurel Vlaicu, partenerul tuturor aventurilor mele. Din banii obținuți și dintr-o nouă subscripție publică am reușit să comand un aparat modern, un Messerschmitt Bf 108 Typhoon, versiunea B1, echipat special pentru zboruri lungi, cu rezervoare suplimentare în locul scaunelor din spate. Îmi puneam toate speranțele în el. Construcția a mers greu. Fabrica întârzia, iar avionul a fost livrat abia la sfârșitul lui 1938. A fost un an în care răbdarea mi-a fost pusă la încercare încă o dată. Am profitat de timpul pe care îl aveam ca să planific rute, să studiez hărți, să analizez condiții meteo. În paralel, am început să militez pentru dezvoltarea aviației și a parașutismului românesc, propunând înființarea trupelor de parașutiști militari. Era poate o idee cam îndrăzneață pentru acea vreme, ca soldații să sară din avioane în luptă, dar credeam în ea cu toată convingerea. La sfârșitul anilor 30, am simțit schimbarea în aer. Cerul Europei se întuneca, iar zborul meu părea să se îndrepte spre o altă direcție. În 1939, regele Carol al II-lea m-a decorat din nou, însă în sufletul meu știam că era sfârșitul unei etape. Curând, cerul avea să mă cheme iar, dar de data aceasta nu pentru recorduri, ci pentru război. Când a izbucnit al doilea război mondial, am știut că locul meu este tot în aer, în slujba patriei. Am cerut în scris să fiu încadrată unde puteam să ajut mai bine și am fost acceptată în final la școala de parașutiști ca instructoare și plioare de parașute. După ce am pregătit un număr suficient de mare de specialiști în parașutism, mi-am dat demisia. Nu am ezitat. Știam unde era locul meu de aici înainte. M-am oferit voluntar pe front, ca pilot de legătură, în escadrila sanitară 108, transport ușor, secția 1, din cadrul grupului aerotransport militar. De data asta, ca aviator militar voluntar. Poate cunoașteți această unitate sub numele de Escadrila Albă. La începutul războiului, prințesa Marina Știrbei, aviatoare și ea, a venit cu o idee revoluționară, o escadrilă sanitară alcătuită exclusiv din femei pilot. Cine mai auzise așa ceva? Practic erau ambulanțe zburătoare. Nu mai exista așa ceva nicăieri în lume. Ulterior, jurnalistul italian Curzio Malaparte, care a documentat activitatea României pe frontul de est, ne-a numit Escadrila Albă, căci avioanele erau vopsite în alb. Și așa i-a rămas numele. Le-am găsit acolo pe colegele mele Mariana Drăgescu și Nadia Russo, care fuseseră primele recrutate. Eram un grup de femei hotărâte și pasionate, pregătite să ne riscăm viața pentru a salva pe alții. Ni s-au dat avioane mici poloneze, model RVD-13S, adaptate special pentru transport sanitar. Aparatele erau marcate cu însemnele Crucii Roșii și fiecare avion putea găzdui doar pilotul, o targă cu un rănit grav și un însoțitor, o infirmieră sau un rănit mai ușor pe scaunul din spate. Am petrecut 45 de zile la spitalul militar, unde am învățat să acordăm primul ajutor, de la pansamente la injecții. Misiunea noastră era clară și vitală: să evacuăm răniții direct din linia întâi și să-i aducem în siguranță la spitalele din spatele frontului. Însă nu aveam niciun fel de armament,
și nici escorte de avioane de vânătoare care să ne apere. Așa că a trebuit să ne folosim inteligența și îndemânarea pentru a supraviețui. Tactica noastră a fost să zburăm cât mai jos, literalmente la firul ierbii, cam la 50 de metri altitudine. Știam că avioanele de vânătoare inamice evită să coboare atât de jos. Prin zborul la mică înălțime, speram să ne strecurăm pe sub nasul lor. În schimb, deveneam ținte pentru artileria și infanteria de la sol. De nenumărate ori, gloanțele au șuierat pe lângă aripile avionului meu, iar exploziile se simțeau în aerul din jur. Aterizam pe unde puteam, cât mai aproape de linia frontului, uneori chiar pe lângă șanțuri antitank sau în poiene ascunse. De cum opream motorul, apăreau soldați care aduceau pe brațe răniții până la avion. Erau băieți tineri, plini de sânge și praf, unii gemând de durere. Îi încărcam cu grijă pe targă, fixam targile în avion și dacă mai era loc, luam și câte un rănit mai ușor pe scaunul din spate, ori o infirmieră care se îngrijească în zbor. Fiecare clipă conta. Decolam rapid, ridicându-ne din nou deasupra norului de fum și praf al frontului și zburam cât de repede puteam spre primul spital de campanie sau spre un punct medical unde îi puteam preda pe răniți medicilor. În toiul bătăliei de la Odessa, zborurile noastre erau neîncetate. Abia apucam să ne ștergem transpirația de pe frunte și să verificăm avionul că venea un nou ordin de decolare pentru alți și alți răniți. Oboseala ne răvășea trupurile, dar nu ne puteam opri. Fiecare minut putea însemna o viață salvată. În primele 2 luni de război, până la 20 august 1941, transportasem deja în jur de 200 de răniți din Basarabia și de pe frontul Odesei către spitalele din spatele liniei. Iar până la sfârșitul bătăliei de la Odessa, numărul celor evacuați de escadrila albă depășise 700. De la 5 dimineața și până noaptea târziu, eram veșnic în picioare, servind și dând îngrijirea absolut necesară ostașilor și răniților din toate armele și toate gradele care veneau pe front. Mergeam pe aerodromuri pe viscol și ger, împărțind ceai, biscuiți, țigări și țuică fiartă mecanicilor și servanților care lucrau la avioanele și motoarele defecte. Nu simțeam frigul și nici oboseala. Cu sufletul plin de durere, eram mulțumită că pot fi și eu de folos în această grea încercare pe care a trebuit să o suporte țara noastră. În 1942 am fost trimise în apropiere de Stalingrad. Misiunile în acea cumplită campanie au fost de-a dreptul infernale. Cu lupte intense și încercuirea forțelor noastre, fiecare evacuare aeriană era o cursă contra cronometru împotriva morții. După dezastrul de la Stalingrad, încheiat în februarie 1943, trupele române rămase s-au reorganizat în peninsula Crimea, unde luptele continuau aprig. Am continuat să zbor, transportând răniți de pe frontul din Kuban la Simferopol. Pe 19 iulie 1943, eu și Stella Huțanu, colega și prietena mea, am zburat deasupra Crimeei, într-o misiune de recunoaștere, pe ruta Simferopol-Kerci și înapoi la Simferopol. Survolând întinderile peninsulei, căutam să identificăm pozițiile inamice și mișcările de trupe. Altădată am zburat alături de Mariana Drăgescu deasupra zonei Sarabuz, de unde trebuia să culegem informații tactice. În toamna lui 1943, pe măsură ce frontul de est se prăbușea și trupele Axei pierdeau teren în Ucraina, escadrila a fost retrasă în țară. Se încheiase astfel o epocă glorioasă, dar foarte epuizantă din viața mea. Voiam doar să mă odihnesc acum, la cei 46 de ani ai mei. Dar liniștea nu avea să dureze nici de data asta. Anul 1944 a fost un an de cumpănă pentru România. Războiul se apropia de sfârșit, dar pentru noi totul devenea mai greu. Țara se afla între Ciocan și Nicovală. Industria noastră petrolieră și de transport erau vitale pentru Germania, iar Germania trebuia să cadă, și noi odată cu ea. Industria petrolieră și liniile de transport erau vitale pentru acțiunile ei, iar aliații știau că trebuie să le distrugă. Bucureștiul și Ploieștiul deveniseră ținte sigure. Pe 4 aprilie 1944 la prânz, sirenele au început să urle. Mulți locuitori au crezut că era doar un exercițiu. Apoi, cerul s-a întunecat brusc. Avioanele anglo-americane au dus planul la îndeplinire.
Atunci s-a dezlănțuit iadul. Când am auzit primele bubuituri, mă aflam în cartierul Bucureștii Noi. Din cer se auzeau huruituri. Știam exact ce erau. Câteva bombe au căzut chiar lângă casa unde locuiam. Eu și toți ceilalți eram terifiați. Nu se poate explica în cuvinte ce sentimente te trec în astfel de momente de groază. Gara, fabricile, căile ferate, cartierele pline de civili. Totul ardea în jur. Aproape nicio casă nu mai rămăsese neatinsă. Peste tot mirosea a noroi, fum și lemn ars. Ca mulți alții, m-am grăbit să fug din calea bombelor care amenințau să ne șteargă de pe fața pământului. Din cer cădeau pamflete de propagandă anglo-americane pe care scria: Națiunile Unite au vorbit, acum România are cuvântul. Se anunțau și alte atacuri și nu mai aveam de ales. Am părăsit capitala, iar în haosul acelor zile mi-am pierdut toate bagajele. Nu știu dacă mi-au fost furate sau pur și simplu s-au rătăcit. Cert este că nu le-am mai găsit niciodată, iar printre ele era și parașuta Heineke, cea care mi-adusese cele două recorduri din 1931 și 1932. Îi scrisesem atunci unei rude. Cât mă doare pierderea ei. Făcea parte din ființa mea. Îmi era mai scumpă ca orice. Și de câte ori o priveam, mă vedeam susținută de ea când pluteam în văzduh, în țară și în America. Cel mai probabil o furase vreun țăran. Era un obicei atunci, în timpul războiului, că atunci când un avion american era doborât și cădea la marginea unui sat, țăranii mergeau acolo în căutare de parașute, pentru că din pânza albă de mătase își făceau haine. Astfel, am rămas fără o parte din sufletul meu în gara de la Pietroșița. La 23 august 1944, soarta României s-a schimbat radical. Țara a întors armele împotriva Axei și s-a alăturat aliaților în lupta contra Germaniei. În septembrie 1944, am fost repartizată la Escadrila 13, observație, recunoaștere și legătură, alături de trupele române angajate în alungarea germanilor din Transilvania și Ungaria. Zburam în misiuni de legătură și observație aeriană, dar acum, sub noul steag al aliaților, pe un front transformat peste noapte din inamic în aliat. Am servit astfel până la încheierea ostilităților, în mai 1945. Pe 8 mai 1945, seara târziu, când Germania a capitulat oficial și războiul fusese declarat încheiat, eu nu eram în țară, la ceremonii. Eram încă pe frontul de vest, la Trencin, executând zboruri de evacuare medicală. Abia după eliberarea Transilvaniei am participat la parade militare alături de aviație, iar pentru întreaga mea activitate din timpul războiului am fost distinsă cu Crucea Regina Maria clasa a 3-a. Am supraviețuit celui de-al doilea război mondial, însă ce a urmat nu a adus bucurie nimănui. Întoarsă din război, cu țara în situația pe care o cunoașteți, m-am trezit fără serviciu, fără pensie și fără niciun mijloc de existență. Nu aveam nici măcar unde să locuiesc, iar noi guvernanți, în goana nebună pentru putere, la ordinul Moscovei, erau forțați să uite de orice faptă de glorie din trecut. Soarta țării era pecetluită. Sovieticii ne-au eliberat de un jug doar pentru a ne-l pune pe al lor. În februarie 1945, emisarii lui Stalin au sosit la București și l-au forțat pe rege să accepte un guvern pro-comunist în frunte cu Petru Groza, deschizând calea represiunii politice ce avea să afecteze sute de mii de oameni. În ziarele controlate de comuniști, vedeam cum limbajul devenea tot mai violent. Orice glas critic era imediat etichetat drept dușman al poporului sau terorist. Semnele că noul regim nu mai tolera niciun protest erau clare. Acum, România se pregătea de primele alegeri postbelice, așa zis libere, dar în realitate manipulate din umbră. Guvernul Groza punea la cale o fraudă masivă, posibilă doar sub protecția baionetelor Armatei Roșii și prin intimidarea partidelor istorice. După cum bănuiam, comuniștii și-au atribuit o victorie zdrobitoare, dovedită mai târziu prin documentele de arhivă.
Acela a fost momentul în care destinul meu s-a intersectat fatal cu istoria zbuciumată a țării mele. Eram revoltată. Nu doar eu, ci toată lumea din jurul meu. Aflasem de nașterea mai multor rețele clandestine de rezistență anticomunistă. Generali, ofițeri, studenți, intelectuali, cu toții priveau cu neliniște cum țara aluneca spre dictatură și căutau căi de a se opune. Un nucleu important a fost Mișcarea Națională de Rezistență, un front subteran ce reunea diverse grupări, de la organizația paramilitară Haiducii lui Avram Iancu, Divizia Sumanelor Negre, până la grupul conspirativ numit simbolic Gărzile lui Iuliu Maniu sau Grupul Înarmat Sinaia. Se redactau manifeste, se adunau arme și se năștea speranța, poate naivă, că Occidentul va interveni cumva împotriva sovietizării țării. Generalul Aurel Aldea, fost ministru de interne și erou al războiului, era una dintre figurile centrale ale acestei rezistențe, iar alături de el, discret, mă aflam și eu. Numele meu apărea în rapoartele vremii ca sprijinind din umbră aceste mișcări. Eram un veteran respectat, cunoșteam bine mediul militar și aveam contacte ce puteau fi prețioase. Din perspectiva regimului însă, toate aceste grupări erau aruncate la grămadă sub aceeași etichetă, un complot unic, organizații subversive teroriste, puse pe seama dușmanilor poporului, adică a noastră. Siguranța, adică poliția secretă, deja îmi urmărea pașii. La 20 iunie 1946, pe numele meu a fost emis un mandat de arestare. Devenisem fără îndoială o țintă, un simbol național care refuza să se plece în fața noii orânduiri. În acele momente, trăiam cu greu într-o cameră închiriată. Banii îmi lipseau ca întotdeauna și apelam la rude și cunoștințe pentru a mă putea hrăni. Toate faptele mele de până atunci, în ochii comuniștilor, mă transformau într-un dușman al statului, nu într-un prieten. Atunci, mi-am dat seama că, dacă rămân pe loc, voi fi arestată în cel mai bun caz. Și avusesem dreptate. Valul de represiune s-a pornit cu avânt. Până în ianuarie 1947, liderii opoziției democratice, Iuliu Maniu și Dinu Brătianu, fuseseră reduși la tăcere, iar membrii rețelelor de rezistență arestați pe capete și aruncați în beciurile siguranței. Eu nu am așteptat să vină să mă ia. Presimțind pericolul, am fugit spre sfârșitul lui 1946. Când autoritățile au venit să mă caute, au găsit casa goală. În absență, regimul a decis să mă pedepsească exemplar, măcar pe hârtie. La capătul unei anchete sumare am fost condamnată în lipsă la 2 ani de închisoare corecțională sub acuzația de uneltire contra ordinii sociale și 50.000 de lei cheltuieli de judecată. Sentința a fost pronunțată în contextul celebrului proces al Sumanelor Negre, înscenat în grabă pe 18-19 noiembrie 1946, chiar în noaptea de dinainte a alegerilor falsificate. Apoi, dosarul meu a fost separat în mai multe dosare distincte. Așa s-a ajuns la o pedeapsă relativ blândă de 2 ani, semn că judecătorii obedienți sperau totuși să mă captureze curând și să mă aducă la rejudecare sub acuzații mai grave. În ziarul Scânteia, care a descris pe larg procesul, eram portretizată drept o trădătoare, o războinică fără patrie, implicată într-un plan de răsturnare a ordinii. Pentru mine, aceste acuzații publice au însemnat o condamnare la o viață de fugar. A devenit o prioritate pentru nou înființata securitate să mă hăituiască. Agenții au scotocit orașe și sate în căutarea celebrei parașutiste dispărute. Oficialii sovietici mă căutaseră și ei. Rușii m-ar fi iertat de toate păcatele dacă talentul meu de instructor ar fi fost pus în slujba Armatei Roșii. Am refuzat să-mi vând libertatea în schimbul colaborării cu ocupantul. Am ales demnitatea și am rămas ascunsă, departe de ochii lumii. În anii ce au urmat, viața mea a fost o continuă pribegie. Oameni de încredere m-au ajutat să-mi schimb identitatea și să mă feresc de arestare. M-am refugiat o vreme în casa fratelui meu Geamăn, apoi, timp de 14 luni, am stat ascunsă în casa preotului greco-catolic Anton Pet din Răchiteni, județul Iași, și în cele din urmă, la preotul Gheorghe Peț din satul Butea. Grav bolnavă, am suferit o operație sub numele fals de Maria Matei,
la un spital din Roman, iar spre finalul anului 1947 mă aflam la ferma călugărițelor Congregației Maicii Domnului din Cluj, unde trăiam sub numele de Maria Popescu. În tot acest timp, în închisorile comuniste, camarazii mei își așteptau sentințele. Toți cei care m-au ajutat în perioada în care eram dată în urmărire și care au putut fi găsiți, au fost condamnați la ani grei de închisoare. Cât de negru mi era sufletul când aflam aceste vești oribile. La începutul anului 1948, din Smaranda cea aventuroasă, plină de viață, căreia nimic nu-i putea sta în cale, mai rămăsese doar o umbră. Obosisem. Bolnavă, mereu pe fugă, simțeam că ființa mea se stinge puțin câte puțin. Din nou, avusesem dreptate. Trupul meu istovit de boală nu a mai rezistat mult. M-am stins la 2 februarie 1948, în clinica universitară a reputatului doctor Iuliu Hațieganu din Cluj, la vârsta de 51 de ani. Măicuțele m-au înmormântat în secret, sub nume fals, într-o groapă modestă din cimitirul orașului. De acum, nu mai eram regina înălțimilor, nici măcar fata cu capul în nori, cum mă numiseră ziarele în anii de glorie, ci doar o anonimă, prea departe de casă. Moartea mea a fost învăluită în tăcere adâncă 10 de ani. Dar nu mai contează. Am zburat o viață întreagă spre lumină, chiar și atunci când lumea se prăbușea în întuneric. N-am cerut nimic, nici glorie, nici răsplată. Doar libertatea de a-mi urma drumul, cu fruntea sus și inima curată. Acolo sus, cerul pe care l-am iubit m-a primit din nou.